Ciao, mama. Ce faci acolo? Of, Doamne, Doamne, întoarce-te, mama. Ciao. Jucăria? Da. Jucăria? Doi pusi la ursuleț, doi pusi. Îl iubești, mami, da? O, ce ursuleț frumos! Doi pusi la ursuleț, doi pusi. Da. Povestește la mama. Spune la mama, vai, dar ce frumos ești tu! O, ce pijama frumoasă ți-a pus mami! Bravo, băiatul! Foarte drăguț, da! Da, mami, spune, spune. Da, mami, da. Da, sigur. Și mai ce? Spune la mama, spune. Da? Ai dormit un pic, da? Și ai păpat fructe, da? Îmi povestește, mami. Ce, mama? Ce vrei să spui? Spune. Mănânc ochișoare și gurița și năsucul. Te mănânc, mai, te mănânc, mai, iubire mare, Doamne, Doamne, ce iubire are mami. Ioi. Papa, mama, limbuța aia, da. Da. Sigur că da.